Pacea Domnului, Domnul să te binecuvinteze. Acordă-mi câteva momente. Vreau să-ți spun că în momentul de față, Domnul Iisus Hristos nu te-a părăsit, te iubește. De aceea, în clipa aceasta, lasă-mă să mă rog pentru tine. Și Iisus te va asculta și te va binecuvânta. Doamne Iisuse Hristos, persoana respectivă care stă în față, te rog să o binecuvintezi, să-i binecuvintezi familia, să-l binecuvintezi pe el și întreaga lui familie, să-i dai biruință, putere, să-l păzești de rău, să-l păzești de tot ce este întuneric și să lași pacea ta peste el și peste familia lui, să-i dai biruință, să-i dai mântuire și ajută-l, Doamne, să te cunoască și el pe tine, așa cum l-ai cunoscut tu pe el pe crucea de la Golgota. Binecuvântă și te rog să-i dai biruință și putere. Amin.